Bună dimineața tuturor! Se pare că luna octombrie nu e tocmai neprietenoasă. Vremea din weekend a fost foarte frumoasă și se va menține așa și astăzi. Deși în prima parte a zilei vor fi norări temporare în nordul, estul și centrul țării, ne putem lăsa umbrelele în cui pentru că nu va ploua. Vântul va sufla slab și moderat, excepție făcând în nordul Moldovei și zonele montane înalte. Începem cu partea de nord-vest a țării, cu zona Maramureșului, unde ne vom bucura de o zi frumoasă de toamnă, fără precipitații, fără vânt, cu o temperatură ce va ajunge până la 15 grade, atât în Baia Mare, cât și în Satu Mare. Vreme la fel de frumoasă și în Crișana, temperaturile au crescut un pic în comparație cu zilele trecute. După cum vedem, nu va ploua, iar temperatura maximă va fi cuprinsă între 15 și 16 grade. Dacă locuiți în Banat, puteți uita de umbrele pentru că ne așteaptă o zi excelentă de toamnă. Cu următoarele temperaturi avem astăzi atât în Reșița cât și în Timișoara 16 grade. Vremea s-a încălzit și în Oltenia în comparație cu zilele trecute și după cum vedem, cerul va fi mai mult senin, vântul va sufla slab până la moderat, iar temperatura maximă se va încadra între 17 grade în Craiova-Slatina și deja 19 grade în Drobeta Turnu Severin. În Transilvania, special în estul teritoriului, vremea se va menține rece, dar cel puțin am scăpat de precipitații. Vântul va sufla slab până la moderat, iar temperatura maximă va fi cuprinsă între 12 grade în Miercurea-Ciuc, 15 în Sibiu și 16 grade în Deva. Situația asemănătoare în Moldova, în nordul teritoriului, vremea se va menține rece pentru această perioadă, dar și aici, după cum vedem, cer mai mult senin, cu 11 grade în Suceava, 13 în Piatra Neamț și 16 grade atât în Focșani, cât și în Galați. Am scăpat de precipitații și de vânt și în Dobrogea astăzi, cerul va fi mai mult senin, iar temperatura maximă se va încadra între 15 și 16 grade. Vreme blândă în continuare și în Muntenia, după cum vedem, avem un cer perfect senin în Alexandria, cer variabil spre senin în restul teritoriului, dar și aici, fără precipitații, temperatura maximă se va încadra între 16 grade în Buzău și 17 grade în Giurgiu. În capitală, de dimineață se înregistrau 10 grade, iar temperatura maximă va ajunge până la 17 grade. Vremea va fi frumoasă în capitală, cerul mai mult senin, iar vântul va sufla slab până la moderat. Cam atât despre astăzi, aveți un început de săptămână excelent!